Bună dimineața, spor la cafeluță. Vă salutăm din Sendiu Hands-on. Astăzi facem o machetă de spital cu automatizări diferite la cererea uneia dintre followerii noștri. Ne-a spus că și-ar dori să vadă chestia asta, această machetă făcută în viața reală și atunci ne-am gândit de ce nu. Și acum suntem la partea de electrică, cum este și, de exemplu, în cursul bazele ingineriei, și ne gândim cum să lipim aici senzorii să facem macheta cât mai frumoasă și cât mai bogată. Da, cum a zis și Teo, macheta aceasta a venit sub îndrumarea unui dintre urmăritorii noștri care și-a dorit să aibă o astfel de machetă și noi am făcut visul lui realitate. De-aia, dacă ai și tu vreo idee sau vreun proiect pe care nu l-ai putut realiza, scrie-ne și noi o să facem visul tău posibil. Chiar dacă ești curios, intră pe pagina noastră de TikTok, Facebook, Instagram și urmărește activitatea și cursurile, workshop-urile noastre. Deci, îi pupăm! Pa, pa! Pa, pa!